Prozator, dramaturg și politician de origine peruană, Mario Vargas Llosa s-a născut pe 28 martie 1936 și este deținător din 2010 al Premiului Nobel pentru Literatură. Potrivit motivației juriului, prestigiosul premiu i s-a decernat pentru cartografierea structurilor de putere și pentru imaginile viguroase ale rezistenței, revoltei și înfrângerii individuale. Primul roman al lui Llosa, Orașul și câinii, îi aduce imediat recunoașterea, cartea, obținând de altfel premiul criticii spaniole. Participarea scriitorului peruan la lansarea cărților sale în România i-a prilejuit lui Mario Vargas Llosa efectuarea a două vizite în țara noastră, în 1995 și 2005, ocazii cu care s-au sudat legăturile de prietenie dintre scriitorul și eseistul peruan și Gabriel Lician. Mai mult chiar, aceștia au găsit că la baza relațiilor lor stau câteva particularități comune. Am aflat, îi știu bine opera, că prima carte pe care a citit-o, intrarea lui în lumea cititului, a literilor și a ceea ce a însemnat pe urmă literatura în conjuncție cu acest nume, prima lectură a fost 20.000 de leghe sub mări, pe care a făcut-o al lui Jules Verne, pe care a făcut-o la 5 ani. Am zis, Dumnezeule, ce coincidență, ce șansă! Prima mea lectură a fost de asemenea 20.000 de leghe sub mări. Pentru cei interesați mai mult de ceea ce a scris Vargas Llosa decât de ceea ce a citit, să amintim că peruanul, care și-a petrecut o parte a vieții în Bolivia, a mai editat Mătușa, Julia și Condeierul, Casa Verde, dar și Conversație la Catedrală. Acest din urmă roman, al treilea în ordinea apariției romanelor lui Mario, vrându-se o încercare de a ficționaliza toate nivelurile unei societăți oarecare și reflecțiile ei pe anumite paliere ale realității perceptive.